Salut și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În acest clip vă voi arăta cum realizez eu un cablu audio cu doi conectori jack tată și într-o parte și într-alta. Eu am nevoie de un cablu foarte scurt, de până în 20 cm, nu mai mult, așa că o variantă pentru mine ar fi să îmi fac unul pe bucăți, deoarece știu ce am pus în el. Acest cablu nu este cum aș fi vrut eu, ideal, dar totuși ecranarea este bună. Am vrut să conductoarele din interior să fie cât de cât groase și să trecem la treabă. Vom folosi doi conectori jack de aici. O să fiu nevoit să mai lărgesc această zonă pentru că această izolație e mult prea groasă. În mod ideal ar fi trebuit să caut alt cablu ecranat. Păi să trecem la treabă. Gata, hai să-l găurim, să încercăm. Am reușit cât de cât, nu e wow, dar în fine, nu prea îmi place că am zgâriat pe aici. Da, ăsta încape, e perfect și în zona asta e bine. Din păcate nu am o sculă de dezolat în cazul anumitor cabluri. Aceasta nu prea merge cu așa grosime. Pare să fie prea groasă, cred. Nu, e prea gros. Ia să încercăm. Nu, e prea gros. Sunt nevoit să folosesc metoda mai enervantă pentru unii, dar nu-i problemă că știu cum să fac. Nu tai mult, tai puțin. Crestez un pic înăuntru, da? Și acum îndoi într-o parte și în alta. Și așa nu tăiem nicio liță, credeți-mă că e asta o metodă care merge de fiecare dată cu cutter-ul. Da, se poate și cu cutter-ul, cu noi de ales. Da, asta e. Trebuie să te descurci cu ce ai la îndemână. Așa, gata. Din câte ați observat, îmi place ecranajul. Ecranarea este una chiar foarte bună. E ceva gen. Avem și o chestie din plastic. Așa. Asta se va tăia mult mai scurt, logic. Va veni ceva gen. Unul dintre ele se va tăia scurt, să spunem cel negru și cel roșu mai lung pentru a se lipi de zona asta. Și celălalt negru de zona asta. Să cositorim conductoarele, dar nu înainte de a pune un pic de flux. Nu știu din ce material este, că nu se lipește. A trebuit să caut un alt cablu ecranat, deoarece ecranarea primului, acesta, nu se putea cositori. Pur și simplu ecranarea lui nu e din cupru, nu știu din ce naiba material e. Asta e, practic, da, cred că am luat țeapă. Deși spune că e cupru, dar pe site, pe AliExpress, în realitate nu e. Deci am luat țeapă. Așa că sunt nevoit să folosesc pe acesta. Se vede că este cupru. Nu este ecranarea ideală, cum aș fi vrut eu, dar e în regulă. Să tăiem aceste sfori. Gata. Să vedem cum va veni. Ceva gen. Da, hai să punem deci roșu pe canalul din dreapta și alb pe canalul din stânga. Pe cel alb îl tăiem mai scurt de pe aici. Iar roșu îl tăiem mai lung din zona asta. Gata. Am dezizolat cu cutterul pentru că nu am ustensilă pentru așa ceva. Am acel jocari, dar nu se poate în cazul acesta. Punem flux într-o parte și în alta pentru a ști că se va cositori bine. Și să trecem la treabă. Da, se cositorește foarte bine în cazul acesta. Oricum se va tăia, nu se va lăsa așa lung, probabil de pe undeva de pe aici, în zona asta. Excelent, s-a cositorit și conductoarele acestea. Mamă, ce s-a strâns zona aia, nu prea îmi place. Gata. Hai că merge. Și acum urmează partea dificilă. Să vedem cum reușesc să cositorim zonele acestea. Se cositorește chiar foarte bine și nu trebuie să țin mult timp. Excelent. Perfect. Să văd dacă reușesc. Da, am reușit foarte bine. Hai să-l dau mai în față.
Un pic mai înapoi și se lipește așa. Trebuie să lipească bine ăla. Iar ăsta e departe cât de cât. Izolația s-a dus mai înapoi, nu am ce să fac. Și să lipesc așa de asta. Să vedem dacă reușim. Prima dată să lipim pe cel alb. Ok, am doi nițel și lipim așa. Ar trebui să fie în regulă. Nu prea îmi place că am topit zona asta aici. Dacă lipiturile nu sunt chiar rele, e ok. Aici mi un pic mai nașpa. Aici izolația trebuie un pic mai lungă. Da, merge. Am lipit până la urmă. Am izolat cu Kapton Tape zona firelor calde, alb și cu roșu. Acum ar trebui să fie în regulă. Ia să încercăm să punem chestia asta. Nu contează dacă atinge ăsta de carcasă, pentru că oricum e masa, e minusul. Mă interesează să intre asta bine. Intră? Hai, intră, e perfect. Da. Pare în regulă. Hai să punem și chestia asta înainte, ca să nu uităm de ea, că altfel ar fi dezastru. Hai mă, asta l-am cam zgriat, aici n-are nimic. Tăiem ușor cu cutter-ul, nu mult. Și a trebuie să fie în regulă. Așa nu tăiem mai nicio liță. Ok. Asta pe aici. Gata. E mai pică cât o liță, două, dar nu contează. Are suficient. Hai să vedem cum venim din nou. Le-am dezizolat. Hai să le cositorim. Punem un pic de flux. Este în regulă. Gata. Și masa, minusul. S-a cositorit foarte bine. Să nu uităm să cositorim și jack-ul. Nu prea mult. Dar trebuie un pic de flux. Când nu ai flux suficient, așa se întâmplă. Vedeți? Fluxul este foarte important. Sau sacâz, colofoniu, mă rog. Gata. Hai că am topit mai puțin de data asta. Ok. Asta. Vedem cum îndoim și asta. Perfect. Hai să cositorim. Am cositorit în afara camerei că vreau să o fac cum trebuie. S-a pus puțin fludor pe filetul ăsta de pe aici. Înainte să lipim masa, facem la fel ca data trecută. Punem scotch, Kapton Tape pe firele calde. Între cele două canale izolația este bună. Deci nu ar trebui să fie problemă. Gata, l-am izolat cum trebuie. Și ar trebui să se lipească perfect în zona asta aici. Așa și așa. Hai, să trecem la treabă. Trângem de chestia aia. Și acum să lipim. Așteptăm nițel. Gata, s-a lipit suficient. Dacă vă întrebați că e scurt, nu, așa am vrut eu. Intenționat l-am făcut scurt. Așa aveam unul de 1 metru și nu am nevoie. Este suficient unul scurt. V-am spus la început că până în 20 cm maxim, chiar mai puțin de 20. Da, e perfect. Ok, bine. E în regulă. Hai să-l desfacem încă o dată, să-l vedeți cum trebuie. Vedeți? Este lipit bine. Firele calde sunt în regulă pentru canal stânga și dreapta. Sunt în interiorul acelui Kapton Tape. Și ăsta la fel. Îl putem scoate cât de cât ușor. Eu zic că e lipit bine. E în regulă. La fel, conductoarele calde sunt lipite și izolate față de masă. Și între ele e distanță destul de mare. Nu ar trebui să fie nicio problemă. Hai să măsurăm continuitatea cu acest multimetru.
avem 0,1, să măsurăm masa, e în regulă, canalul din dreapta, un moment, da, e perfect, și canalul din stânga, și nu trebuie să fac continuitate cu celelalte, da, canalul stânga cu celelalte, nu face continuitate, e tot în regulă. Cablul audio într-o parte și în alta jack tată de 3,5 a fost construit. Nu e chiar estetic, chiar foarte estetic, dar mă interesează să ecraneze bine, asta e scopul. Așa știi ce ai pus în el. Dacă iei unul din comerț, trebuie să tai unul, să sacrifici unul, adică să iei două perechi și să sacrifici unul, să vezi cum e în interior. Nașpa că am cam luat țeapă cu acel cablu, cu acesta, pentru că fludorul nu se lipește de firele calde, da, cele două fire conductoare, da, dar masa, ecranarea nu, mă enervează la culme, nu știu la ce l-aș putea folosi. Cam aici suntem în acest clip, dacă v-a plăcut nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!